Salut! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Putin vrea să folosească discuțiile de pace pentru a obține concesii de la Ucraina și Statele Unite ale Americii, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. The Telegraph spune: Marea Britanie discută despre trimiterea avioanelor de vânătoare Typhoon în Ucraina. Reprezentantul Statelor Unite Keith Kellogg, spune că reprezentanții ucraineni și ruși pot sta în camere separate în timpul negocierilor. O știre foarte, foarte interesantă. Și încercăm să găsim poze și tot felul de informații despre ceea ce s-a întâmplat ieri la baza aeriană rusească Engels, care a ars după lovitura cu drone ucrainene. Putin vrea să folosească discuțiile de pace pentru a obține concesii de la Ucraina și SUA. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului subliniază că liderul rus Vladimir Putin îi încurajează pe ruși să se pregătească pentru un război lung în Ucraina și dorește să folosească viitoarele discuții de încetare a focului pentru a extrage concesii preventive din Ucraina și de la Statele Unite ale Americii. Așa cum Putin vede că abatorul rusesc nu ripostează, nu protestează, nu are nicio reacție, o dă înainte cu abatorul, deja au 900.000 de morți și răniți în Ucraina, îți pregătiți să mai aibă încă 1 milion, la ei nu e o problemă. Și, din păcate, pentru că rușii, după părerea mea, cel mai ușor de condus popor. Un popor atât de ușor de ținut cu bocancul pe cap, ca și rusul nu există. Într-adevăr, ei săracii nu au avut numai vreo 3 ani de democrație în întreaga lor istorie pe vremea lui Yeltsin. Putin continuă să condiționeze audiența internă rusă să se pregătească pentru un război în Ucraina mai degrabă decât o pace durabilă construită pe compromis. Declarațiile lui Putin și a altor oficiali ai Kremlinului din ultimele zile și săptămâni, care subliniază că narațiunile despre dificultatea negocierilor, presupusa ilegitimitatea oficialilor ucraineni și dezacordurile dintre SUA și Europa întăresc mesajele conform cărora Rusia se așteaptă la un război lung în Ucraina și la pace doar în condițiile ei. Rusia până la urmă o să cadă economic, o să vedeți. Și o să cadă, eu zic, în câțiva ani, maxim 2-3 ani, dacă nu cumva Statele Unite ale Americii o să-i reînvie economic, să extragă bogățiile împreună, pământurile rare. Trump. Da. De asemenea, Putin le-a spus direct oamenilor de afaceri ruși să se pregătească pentru un război lung. Oficialii de la Kremlin continuă să promoveze narațiuni care sugerează că Putin rămâne angajat în obiectivul său de lungă durată de a cuceri Ucraina și încearcă să folosească viitoarele discuții de încetare a focului pentru a extrage concesii preventive din Ucraina și din Statele Unite ale Americii. Și mai amintim aici că pe 20 martie secretarul Consiliului de Securitate al Rusiei, Sergei Shoigu, fostul șef al apărării rusești, la începutul invaziei, vă aduceți aminte, a repetat declarații conform cărora guvernul ucrainean este ilegitim și că guvernul ucrainean trebuie să abroge decretul din septembrie 2022 care interzice discuțiile cu Putin înainte ca Ucraina și Rusia să poată discuta încheierea războiului. Da, rușii și-ar dori cumva ca ucrainenii eventual să și deschidă picioarele în fața lor, așa de bunăvoie, după 3 ani de război și de rezistență. Eu nu cred că o să se întâmple asta. The Telegraph spune: Marea Britanie discută despre trimiterea avioanelor de vânătoare în Ucraina. Potrivit The Telegraph, Cartierul General Comun Permanent, care planifică și supraveghează toate operațiunile militare din Marea Britanie în străinătate, a discutat despre trimiterea de luptători, ăștia
fighter jets, de avioane de luptă, mai bine tradus, avioane de luptă britanice, Typhoon, în Ucraina în timpul unei întâlniri de joi. Îmi cer scuze pentru voce, sunt puțin răgușit. Are loc în timp ce președintele francez Emmanuel Macron explorează alternativele la planul său împreună cu premierul britanic Keir Starmer de a amplasa trupe europene pe teren pentru a apăra un viitor acord de pace în Ucraina. Președintele francez ia în considerare posibilitatea ca misiunea să fie condusă de Națiunile Unite și a ridicat problema la summitul european de joi. Starmer a luat parte la discuții separate în Northwood, conduse de către generalul locotenent Nick Perry, șeful operațiunilor comune împreună cu peste 30 de țări care s-au întâlnit pentru a discuta despre modul în care o coaliție a celor dispuși ar putea ajuta Ucraina. Starmer a promis că va trimite trupe britanice în Ucraina dacă președintele american Donald Trump va negocia cu succes un acord de pace cu liderul rus Vladimir Putin. O sursă de rang înalt a RAF, Royal Air Force, adică forțele aeriene regale britanice, a declarat pentru The Telegraph că în întâlnire s-a discutat despre acoperirea aeriană, deoarece dacă soldații britanici ar intra în Ucraina, ar fi nevoie de acoperire aeriană. Publicația notează că pentru protecția de sus, RAF va furniza fie Typhoon-uri, fie F-35 americane, deoarece aceste avioane oferă poliția aeriană superioară. Incertitudinea cu privire la posibilitatea ca SUA să ofere acoperirea aeriană Ucrainei a creat necesitatea ca Marea Britanie să preia conducerea. Până acum, Trump a spus că nu va oferi niciun sprijin militar și a cerut Europei să-și asume mai mult povara sprijinirii Ucrainei. Starmer a declarat joi că planificarea militară pentru o coaliție a celor dispuși a fost întreruptă pe mare, aer, uscat și granițe, precum și reconstrucția Ucrainei. Starmer a spus, momentul politic pe care l-am acumulat, la care s-a ajuns, este transpus în planificare militară și planificare operațională aici și este răspândit într-o serie de zone. Ia să vedem ce zice Keith Kellogg. Reprezentanții ucraineni și ruși pot sta în camere separate în timpul negocierilor. Dar de ce, frate? Ăștia ajung să se muște, să se mănânce, dacă se văd, să iau la bătaie? Probabil că ucrainenii ar sări la ei. Și nu-i de mirare de ce. N-ar fi de mirare de ce. Trimisul special prezidențial al SUA, Keith Kellogg, a spus că reprezentanții Ucrainei și Rusiei ar putea sta în camere separate în timpul negocierilor din Arabia Saudită, iar delegația americană va merge între ei. Să nu se bată. După cum a raportat Adevărul European, Kellogg a vorbit despre acest lucru într-un interviu acordat la ABC News. Potrivit trimisului lui Trump, SUA vor fi reprezentate la discuțiile din Arabia Saudită de unii dintre subalternii săi, subordonații consilierului pentru securitate națională, Mike Waltz, și de șeful de planificare a politicilor Departamentului de Stat, Michael Anton. Vor fi discuții indirecte, adică grupul va fi în această sală, altul în acea sală, iar ei, americanii, vor sta și vor vorbi, vor merge înainte și înapoi. Ceva de genul diplomației navetei, un fel de curieri diplomatici, a povestit el. O sursă Sky News din guvernul ucrainean a descris de asemenea discuțiile din Arabia Saudită într-un mod similar. Băi, nasol că s-au ajuns aici și iată. Ucrainenii vor trăi cu aceste resentimente ani de zile, pentru tot ceea ce au făcut rușii. El a precizat că formatul final al negocierilor nu a fost încă determinat, dar nu este planificat ca ucrainenii și rusii să conducă negocieri directe. Bun. Mergem la pierderile rusești.
din ziua 1122 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1330 de militari. Cifra, în momentul de față, depășește 900.800 de militari, 17 tancuri, peste 10.394 pierdute de la începutul invaziei, 28 de blindate, peste 21.500 pierdute de la începutul invaziei, record de sisteme de artilerie, de piese de artilerie, 101 piese de artilerie în ultimele 24 de ore, aproape 25.000 pierdute de la începutul invaziei. Rușii au mai pierdut 2 lansatoare de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Vedeți aici întreaga listă a pierderilor rusești. Și acum vom discuta despre ceea ce s-a întâmplat ieri, despre atacul ucrainean de la Engels, de la aerodromul rusesc Engels, care a ars după lovitura cu drone ucrainene, spun oficialii de la Kiev. Am căutat hărți Maxar, dar încă n-am găsit, din păcate. În momentul în care le găsim, imediat le vom prezenta. Baza aeriană rusă Engels 2 din regiunea Saratov a fost lovită cu succes de către drone ucrainene peste noaptea de 20 martie, a confirmat pentru Kyiv Independent, o sursă din Serviciul de Securitate al Ucrainei SBU. Declarația vine după ce guvernatorul Roman Bursagin, așa cum v-am spus ieri, a raportat cea mai puternică lovitură cu drone împotriva regiunii Saratov de-a lungul din întregul război la scară largă. Un incendiu și explozii și detonări secundare de muniție au fost înregistrate la baza aeriană în urma atacului efectuat de către SBU și SSB, care sunt forțele de operațiuni speciale, a spus sursa. Baza aeriană militară Engels 2 găzduiește avioane bombardiere strategice utilizate în mod regulat pentru lovituri aeriene asupra Ucrainei. Canalul de știri independent Astra a raportat explozii în apropierea bazei aeriene. Potrivit lui Bursagin, locuitorii care erau în apropierea aerodromului au fost evacuați. După atac, a raportat și statul major al forțelor armate ale Ucrainei. Această instalație militară este folosită de către aviația rusească pentru a lansa lovituri cu rachete pe teritoriul Ucrainei și atacuri teroriste împotriva populației civile. Se arată în comunicat. Locuitorii au raportat o alertă de raid aerian, așa cum știm, și v-am arătat ieri imagini cu ceea ce s-a întâmplat cu detonările. Și mai spunem că apărarea aeriană rusă a fost ineficientă și a lansat rachete către clădirile și infrastructura civilă din Engels și Saratov, potrivit sursei SBU. Și mai știm că s-au detonat în urma acestui atac mai multe rachete, câteva zeci de rachete KH-101 rusești, care probabil au produs pierderi foarte mari, care probabil au lovit avioanele care se aflau pe pistă. Așteptăm să vedem imaginile de la Maxar și în momentul când le avem o să vi le prezentăm. Acum trecem la hărțile celor de la Deep State și să vedem ce s-a mai întâmplat în ultima zi. Dacă s-a întâmplat ceva esențial în partea de sud, în sudul frontului, așa cum se vede în această imagine, nimic esențial, mărim ca să fim siguri. Da? În această zonă vedem că rușii au reușit să captureze o mică porțiune de teritoriu, așa cum se observă în această imagine. Da? Sunt aici în zona aceasta. Bun. La sud de Pokrovsk, aici în zona aceasta, nu au existat, așa cum se vede, chestii esențiale, mișcări esențiale ale frontului,
Dar din ce am auzit, Torescu a avut niște mișcări și vreau să ne uităm să vedem dacă cei de la Deep State au reușit să actualizeze harta. Deocamdată, din câte se vede aici, nu au actualizat harta la Toretsk, pentru că am văzut că rușii au atacat, dar nu știu dacă au reușit să și pătrundă liniile de apărare ucrainene. Bun, ceasoviar, așa cum se vede, nu s-a întâmplat mare lucru. Și mai la nord, în zona Kupianskului, de asemenea, nicio mișcare. Da, aici este harta. Aici este harta, da. Aici se vede că încetul cu încetul ucrainenii, iată, după vreo 3 zile în care nu, aici eram în 19, aici în 18, 17, deci 3 zile, 17, 18, 19, începând cu 15 parcă, deci da, din 14 spre 15, deci din 15, 16, 17, 18, 19, deci 4 zile, nu 3 zile, ucrainenii au rezistat în acea zonă, dar văd că au înjumătățit zona, probabil că se vor retrage încet din zona Kursk. Mergem mai departe la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului pentru 20 martie. Și așa cum știm, forțele ucrainene au efectuat lovitura cu drone împotriva bazei aeriene Engels. Nici ei nu ne prezintă nici o știre suplimentară față de ce am dat până acum, nici o hartă. Am verificat. Rusia, Ucraina și Statele Unite nu au încheiat încă detaliile moratorului împotriva loviturilor din infrastructura energetică. Atacul ucrainean împotriva bazei aeriene Engels nu ar fi făcut obiectul acestui moratoriu în niciun caz, deoarece este o țintă militară legitimă. Kremlinul a anunțat că Rusia și Statele Unite vor ține o nouă rundă de discuții la Riyadh, Arabia Saudită, pe 24 martie și nu este clar dacă în aceste discuții vor include și Ucraina. Oficialii de la Kremlin continuă să amplifice narațiunile care indică faptul că Putin rămâne angajat în obiectivul său de lungă durată de a cuceri Ucraina și încearcă să profite de viitoarele negocieri de încetare a focului pentru a obține concesii preventive din partea Ucrainei și a Statelor Unite ale Americii. Oficialii Kremlinului lucrează de asemenea pentru a exacerba tensiunea dintre Statele Unite ale Americii și aliații săi europeni pentru a rupe sprijinul occidental pentru Ucraina și a submina alianța NATO. Putin continuă să condiționeze publicul intern din Rusia să se pregătească pentru un război prelungit în Ucraina, mai degrabă decât pentru o pace durabilă bazată pe compromis, pentru că, nu-i așa, Rusia, în momentul de față, este un mare abator, iar poporul rus, fiind foarte, foarte docil și foarte, foarte servil față de regimul criminal de la Kremlin, o va duce înainte așa mult și bine. Kremlinul intensifică, doar o paranteză, doar un eșec economic, un faliment economic al Rusiei poate să îi pună cu botuțul pe labe. Kremlinul intensifică eforturile de a schimba structura demografică a Ucrainei ocupate pentru a legitima revindicarea lui Putin asupra zonelor ocupate. Și asta e foarte nasol, o știre foarte nasoală. Kremlinul continuă să rusifice copii ucraineni din zonele ocupate pentru a contribui la distrugerea identității naționale și culturale ucrainene și pentru a prezenta Rusia drept guvernatorul uman al Ucrainei ocupate. Aici este întreaga știre, nu avem acum timp să ne ocupăm de ea, dar puteți să o citiți. Oficialii de la Kremlin continuă să promoveze posibilitatea unei viitoare cooperări economice cu Statele Unite de natură să extragă concesii preventive din partea SUA în cadrul negocierilor de încetare a focului sau de pace. Și aici este o știre economică mai mult, prin care rușii își ridică în cap fusta și le dă pe tavă americanilor: haideți, furați la noi, drill us baby, drill us baby. Nu știu dacă Trump va intra, dar să știți că cu paceaura ruștească
nimănui nu i-a mers. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky și președintele Trump au vorbit despre investițiile în infrastructura energetică a Ucrainei în timpul apelului lor din 19 martie. Purtătorul de cuvânt al Departamentului de Stat al SUA, Tammy Bruce, a condamnat implicarea Coreei de Nord în războiul Rusiei împotriva Ucrainei din 19 martie și și-a exprimat îngrijorarea cu privire la sprijinul rus pentru Coreea de Nord. Opa, o știre interesantă și ar trebui să rușilor să le dea un pic de gândit, pentru că totuși există o limită în toate. Iar relația lor cu nord-coreeni este una periculoasă pentru Statele Unite ale Americii, așa cum știm, pentru că Coreea de Nord deține arme nucleare și rușii, dacă le mai dau niște tehnologii ca să poată să lovească până în Statele Unite. Și acum trecem la hărți. Hărțile pentru data de 21 martie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Kursk, care, așa cum ați văzut, s-a tot diminuat. Aici avem harta Belgorodului. Am aflat că ieri ucrainenii au avut o ofensivă la Belgorod. Încă nu știm în ce direcție, cum și dacă vor reuși să facă să spargă frontul la Belgorod. Vom vedea. Aici este Lugansk. Asta este Donetskul. Harta Toretskului. Deci Toretskul, așa cum îl vedem, nu a avut schimbări, pe hartă cel puțin, pentru că lupte au fost așa cum v-am prezentat. Pokrovskul, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Cu aceasta închei materialul de astăzi, cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în material, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Iar dacă nu v-ați abonat încă la Animatura, puteți să o faceți, pentru că apreciez foarte mult acest lucru.